Salutare tuturor, eu sunt Rebecca și azi o să ne jucăm jocul ăsta, dar nu știu cum se joacă, dar o să ne plimbăm așa pe aici, să vedem ce-i. Ne ducem. Mai sunt și niște playeri, hai să vedem cum arăt, dacă sunt bacon sau nu. Asta este, nu știu, are și el Robux. Are un animal, nu știu. Bă, dar costă Robux. Tot nu costă Robux. Ce, mă? Ok, nu știu de ce s-aude așa. Dar noi ne plimbăm pe aici. Adică uitați playerii care sunt pe aici. Ok, deci eu nu știu cum să merg, adică... Cum? Pe care să mi-l aleg? Eu mi-l aleg pe asta. Hai odată. Haide, că da, merg. Hai să... Cred că acum știu cum se joacă jocul. Ok, deci mergem pe aici. Uite pe ăsta, mergem în casa mea. Ne așezăm la masă și haide să vă spun ceva. La episodul ăsta vă rog să dați like și subscribe. Asta vă rog. Și un comentar. Ok, deci mergem pe aici. Explorăm casele. Că noi suntem în casa afară. Și da, aici e garajul. Și dacă pe aici e ieșirea. Uite ieșirea. Hai să vedem cu ce nu. Nu e prea mare, haideți, ce culoare să-i punem? E verde aici. Uitați-l pe prietenul meu. Hai, privește-mă și pe mine. Ok. Am rămas pe loc. Stați un pic să dau o față. Ce e albastru? Ok, noi mai explorăm pe aici. Noi stăm în mijlocul drumului. Mai ne plimbăm așa pe aici, dar azi o să... Azi o să ne jucăm mai multe jocuri, dacă putem. Nu știu, dacă putem, nu știu dacă. Nu știu de ce apare ecran, nu știu de ce, că trebuie să... Costă Robux și încercăm să intrăm în casă. Am mers, sărim în trambulină, nu putem. Haide mare, nu le-a intrat. Haide mă, sari. Bă, ce mă? What?